Întrebări frecvente. De ce să-ți cumperi Kalașnikov sau AR-15 pe vânătoare? În primul rând, pentru că ai acest drept. În calitate de vânător, legea îți permite să-ți procuri aceste arme și chiar să le folosești la vânătoare, cu condiția ca ele să fie furnizate ca arme semi-automate și nu automate și pentru încărcător mai există condiția să fie limitat la capacitate de doar 2 cartușe. Dar de ce ai vrea să-ți iei în calitate de vânător așa ceva? În primul rând, pentru că ar fi niște piese frumoase în colecția ta de arme, pentru că dacă ești vânător, cel mai probabil te pasionează și armele. Apoi, ele sunt foarte, foarte distractive pentru poligon, atât la antrenament cât și în scopuri de agrement. Și în al treilea rând, și poate cel mai important, nu este deloc o idee rea să ai acasă o armă combativă și muniția pentru ea, în mod legal.